Găsit o sticlă de Chateau Lafite din 1787. Și pune-mi o halbă. Mediocrule, ăsta nu-i sifon. Se degustă, nu se bea de sete. Au, mă doare în p***. Și pune-mi un șat. Nu. Te rog, dulce ca o savarină. Nu, că tu te îmbeți instant ca Nesu, alcoolic anonim. Și după aia nu mai scap de tine. Hai, mă, lopităule mascat, că nu mă îmbăt dintr-un șat. Juri? Să mi se ardă sursa. Un singur shot? Singur, atât de singur. Da. Focă, Focă, tu știi de ce beau eu? De ciudă. Dar mie nu mi-e ciudă că eu supărat. Mi-e ciudă că-s alții fericiți.